Bună ziua! Bună ziua, doamnelor și domnilor! Bună ziua, dragi elevi! Sunt încântată că astăzi am onoarea să vă cunosc îndeaproape pe toți partenerii noștri din proiect, mă refer în mod special la elevi. Anul acesta am intrat în 12 unități de învățământ din municipiul București și, bineînțeles, în încă 4 județe de pe lângă București, așa cum spunea colegul meu Dan Antonescu, Ilfov, Giurgiu, Brașov și Prahova. Și sunt convinsă că în cel mai scurt timp va fi extins la nivel național. Am să vă spun ce m-a determinat pe mine să intru în această activitate. Cei care sunt parte la acest proiect au destulă experiență, expertiză în domeniul acesta al prevenirii și e păcat să nu-i ajutăm pe copii să nu greșească. Participarea la acest proiect a unor personalități de marcă din domeniul justiției, poliției române, psihologi, educatori din toate formele de învățământ, a asigurat succesul acestui proiect. Bucuria mea este că am reușit sau că împreună am reușit. Am învățat că expunerea repetată la acte de violență produce obișnuință și chiar banalizarea răului. Cum am afirmat și în proiectul nostru, avem nevoie de inteligență pentru a combate violența. Probabil cea mai întâlnită întrebare când vine vorba de o astfel de activitate este de ce să mă implic. Schimbarea începe de la tine și noi suntem generația care mai putem schimba ceva. Mă bucur să văd astăzi o sală plină de oameni care își doresc să elimine din spațiul școlar ceea ce înseamnă violență. Proiectul a fost pilotat în 6 unități de învățământ, iar pentru acest an școlar, numărul unităților s-a dublat în București, ba mai mult. Acesta va fi extins și la nivelul a 4 județe. Și cu această ocazie vă doresc ca în anul școlar următor să le extindem la nivel național. Fenomenul violenței împotriva copilului este foarte complex și impune măsuri integrate din partea întregii societăți. Instituțiile de învățământ au avut întotdeauna un rol foarte important. Dar cu toate acestea suntem foarte departe de ceea ce ne dorim cu toții și anume să avem o viață fără violență și noi credem că cei mai importanți promotori ai acestui obiectiv sunteți în principal dumneavoastră elevii și nu în ultimul rând toți cei care ne susțineți și vreau să mulțumesc încă o dată tuturor celor implicați pentru această inițiativă. Sprijinim orice inițiativă de educație juridică în școli. Astfel avem chiar liste pe care sunt înscriși aproximativ un număr de 500 de judecători și procurori și alți specialiști, benevol și gratuit, care doresc să susțină activități în domeniul educației juridice. Consiliul susține inclusiv introducerea în curicula școlară a materiei educație juridică, astfel încât legea și regulile să fie cunoscute, interiorizate și respectate de către cei mici. Suntem convinși că proiectul Asociației Viața Fără Violență, care beneficiază de sprijinul unor reputați specialiști, va atinge aceste deziderate și vă asigurăm că Consiliul Superior al Magistraturii este în continuare deschis pentru încheierea unui parteneriat. Dragi elevi, nu uitați, acesta este un proiect pentru voi, pentru prezentul și pentru viitorul vostru. Foarte puțini din copiii care sunt în școlile din România au idee cât de grave pot să fie consecințele faptelor lor de zi cu zi atunci când nu conștientizează că există o lege penală. Nu conștientizează că își pot pierde viitorul printr-un gest absolut nefiresc. Vom face o campanie de educare cu exemple concrete, într-un limbaj accesibil, cu exemple practice din dosarele pe care le-am avut. Și aș vrea să vă încurajez să vă implicați activ în campaniile publicitare pe care le veți face, pentru că ele vor fi de real ajutor și pentru noi. În opinia mea, violența este o boală socială și cred că suntem cu toții de acord că e mult mai ușor să prevenim
să nu se întâmple, să nu fie victime, să nu fie oameni nefericiți, tineri nefericiți, decât să tratăm ulterior. Pentru noi, cei implicați în implementare, fiecare început reprezintă o piatră pusă la temelia unui sistem. Faptul că Asociația Viață Fără Violență a adus în acest proiect să lucreze împreună toți reprezentanții sistemului de aplicare a legii, polițiști, judecători, procurori, dar și psihologi și specialiști în comunicare, este un merit pe care îl recunoaștem și îl salutăm. Faptul că fac parte din această echipă și primul proiect pilot l-am desfășurat de la început până la sfârșit, îmi dă dreptul să vorbesc în cunoștință de cauză. Mă bucur că ați venit aici, ceea ce înseamnă că manifestați interes față de ceea ce noi încercăm să facem din viețile voastre, nu să vă manipulăm, ci să vă modelați voi singuri prin mesajele pe care le primiți de la specialiști. Noi încercăm de la nivelul administrației locale să susținem pe cât posibil orice proiect extrașcolar momentan și totodată să spun că vom fi alături de dumneavoastră în continuare și din punct de vedere financiar și din punct de vedere logistic și cu tot ce altceva mai aveți nevoie. Vă mulțumesc pentru invitație și permiteți-mi înainte de toate să vă adresez câteva cuvinte din partea domnului președinte Claus Iohannis. Vă adresez salutul și felicitările domnului președinte și urarea să creșteți acest proiect pas cu pas și să ne revedem și în anii ce urmează. Sigur, întotdeauna când există un asemenea proiect, înainte de toate, cred că ar trebui să ne întrebăm ce stă de fapt în spatele lui. Răspunsul stă în primul rând o echipă de oameni inimoși, cu un angajament foarte puternic, o echipă de oameni care au o viziune și cărora le pasă. Le pasă de voi, cei mai tineri dintre noi, le pasă de viitorul vostru și le pasă ce lasă în urmă pentru toată societatea noastră. Vă felicit și vă urez mult succes în continuare. Proiectul Viață Fără Violență a început din dorința celor care s-au oferit voluntari în proiect de a aduce lucruri mai bune în viața de zi cu zi a copiilor noștri. Experiența profesională și experiența de viață a voluntarilor în proiect, procurori, judecători, avocați, psihologi, a contribuit, cred eu, la transmiterea unor informații importante către elevi. Am încredere că succesul acestui proiect, concretizat în extinderea astăzi, practic, într-un număr dublu de școli, va duce, într-un final, la introducerea în curicula școlară a orelor de educație juridică obligatorie. Consiliul Superior al Magistraturii sprijină orice inițiativă de educație juridică în școli, inclusiv inițiativa și proiectul Asociației Viața Fără Violență. Și cred că am dovedit asta atât prin implicarea domnului judecător Cristi Danileț, membru al Consiliului, cât și prin încheierea unui protocol de colaborare privind educația juridică în școli între mai multe instituții. De asemenea, Consiliul susține necesitatea obligativității introducerii materiei educație juridică în curicula școlară, astfel încât copiii să cunoască de mici legile și regulamentele, să le interiorizeze și să le respecte. La ora actuală, violența în școli, violența în familie, violența pe stradă, violența oriunde este omniprezentă. Cineva, cumva, trebuie să încerce să o combată, trebuie să încerce să educe oamenii. Violența trebuie combătută încă din primii ani de viața ai copilului și considerăm că este un câștig pentru copii în primul rând și pentru societate în general. Acest eveniment care a avut astăzi loc mi-a demonstrat încă o dată că o să fac tot posibilul să determin și alți specialiști din domeniul juridic să facă tot posibilul să intre în unitățile de învățământ din România. Sper că toți cei care au fost astăzi în sală au tras niște concluzii și și-au dat seama că fără educație juridică în școli nu putem să mergem mai departe. Și este un apel către toți specialiștii care pot să facă acest lucru.